Bună ziua și bun găsit la știri! Iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Conversații cu Enlil, o nouă apariție editorială ce poartă semnatura lui Victor Plutașu. A fost lansat volumul Taina omului, firescul rugăciunii. Polițiștii locali din Onești au ținut un moment de reculegere în amintirea colegului ucis în timpul serviciului. Joi 23 noiembrie de la ora 17 la filiala Cosânzeana Bibliotecii Oneștene a avut loc lansarea volumului Conversații cu Enlil, ce poartă semnătura lui Victor Plutașu. Sala s-a dovedit a fi neîncăpătoare în fața numărului mare de participanți. Pentru mine a fost o surpriză că astăzi a trebuit să fac oficiile de gazdă. Domnul director nu poate din bine cuvintate pricini să fie aici. Și m-a delegat pe mine să îndeplinesc sarcina aceasta, dar o fac cu foarte multă bucurie. A fost o surpriză plăcută. Știam că Victor Plutașu își va lansa astăzi cartea și nu aveam de gând să ratez evenimentul, așa încât spun, bine ați venit, ne bucurăm să fim împreună. Deși spațiul, după cum se vede, este destul de restrictiv pentru un public, o audiență atât de bogată, dar sperăm că în foarte scurt timp condițiile se vor schimba și că vom fi niște spații mult mai generoase și mult mai potrivite pentru evenimente de acest fel. Sunt onorată să fiu aici cu dumneavoastră și cu acest copil minunat al Oneștiului, care întotdeauna ne surprinde foarte plăcut cu ideile lui, pe care reușește să le pună în practică la un nivel surprinzător de ridicat. Trebuie să ne aducem aminte de prima sa carte, care se numește Începuturile regalității orientale și care este un studiu aprofundat și serios de istorie antică. Mă gândeam că un astfel de adolescent, o astfel de personalitate, este cufundat în studiile sale și este plin de importanța acestor studii, astfel încât încearcă să delimiteze, să-și delimiteze spațiul fără să găsească timp să se gândească, să se introspecteze, să se gândească la sine însuși, la ceea ce simte, la ceea ce trăiește, la ceea ce împărtășește cu ceilalți. Și astăzi am citit din cartea sa doar introducerea. Vreau să vă spun că am savurat-o, am devorat-o cu o foarte mare plăcere și cu o foarte mare surpriză, pentru că am recunoscut în persoana lui Victor acele neliniști tipice adolescentine, împărtășite, dăruite, confesate celorlalți cu o sinceritate absolut debordantă. Nu cred că mulți dintre cei care au fost adolescenți sau dintre cei care sunt adolescenți sunt capabili de o astfel de de generozitate cu sentimentele lor și cu astfel, de o astfel de deschidere. Nu vreau să spun mai mult, că nu vreau să fur startul. O să-i prezint pe invitații noștri. Este vorba despre doamna profesoară Emilia Boghiu, despre doamna profesoară Adina Mitroiu, despre doamna Maria Dohotaru, care este directoarea editurii Magic Print, la care a apărut cartea. Și în legătura telefonică, probabil că o să-l avem pe poetul Cătălin Pilipăuțean. După
Ce și câteva aplauze. Joi 23 a 11, ora 12, polițiștii locali din municipiul Onești, împreună cu colegii polițiști locali din județul Bacău și alături de ceilalți colegi din țară, au ținut un moment de reculegere, în semn de solidaritate și apreciere față de camaradul lor Conduraș Savaște, de la Poliția Locală Pitești, căzut la datorie în timpul exercitării atribuțiunilor de serviciu. Semnalele luminoase și acustice ale autospecialelor de serviciu ale poliției locale au fost aprinse timp de un minut, în semn de respect. Sincere condoleanțe familiei și fie ca luminile albastre să-l însoțească în drumul către stele. Vineri 24 noiembrie de la ora 10 la sediul protopopiatului Onești a avut loc lansarea volumului Taina omului, firescul rugăciunii, experiența isihastră în mileniul al treilea. Evenimentul s-a bucurat de o largă participare din partea preoților oneșteni, dar și a preoților veniți din toate colțurile țării, iar prin intermediul online-ului la eveniment a fost prezent și înalt preasfințitul Ioachim Băcăoanu, arhiepiscopul Romanului și Bacăului. Înalt preasfinția voastră, stimați profesori, preacucernici părinți, dragi invitați și oaspeți, potrivit cuvântului Sfintei Scripturi, parcursul lumesc al omului este unul paradoxal. Pentru a se înălța trebuie să coboare, pentru a dobândi viața trebuie să o piardă și pentru a trăi în veșnicie trebuie să parcurgă calea efemerității. Această sumă de paradoxuri scripturistice îl descoperă pe om ca fiind nu doar o ființă cu o personalitate unică și complexă, ci mai degrabă o taină, un abis, chiar și pentru el însuși. Prin prisma acestui creuzet de contrarii și în contextul anului omagial al rugăciunii în viața bisericii și a creștinului și anului comemorativ al Sfinților Isihaști, Simeon, noul teolog, Grigorie Palamar și Paisie de la Neamț, s-a născut un proiect ambițios sub forma unui simpozion internațional intitulat Taina omului, firescul rugăciunii, experiența isihastă în mileniul 3. Acesta s-a desfășurat în perioada 15-16 februarie 2022 la protopopiatul Onești și la Biserica Sfântul Simeon Noul Teolog a Parohiei Buna Vestire, Mănăstirea Cașin, din cadrul Arhiepiscopiei Romanului și Bacăului și a reprezentat, citându-l pe Preafericitul Părinte Patriarh Daniel, un demers cutezător și fidel spiritualității creștine răsăritene, de a lăsa trecutul să vorbească și să transforme prezentul pentru a oglindi împărăția cerurilor. Parcursul științific, impus de rigoare organizării unui simpozion internațional, s-a concretizat în anul 2023 prin lansarea la editura Basilica a Patriarhiei Române a unui volum colectiv de articole intitulat Taina omului, firescul rugăciunii, experiența isihastă în mileniul 3. Lucrarea, ce însumează un număr de 37 de titluri, se prezintă în pofida formatului, asemenea unui corpus unitar, ce transpune tema rugăciunii transfigurată de experiența isihastă într-o manieră complexă și diversă, observându-se cu fiecare articol cum tema abordată crește în intensitate și se dezvoltă. Pornind de la metode epectatice de rugăciune, evidențiate de înalt preasfințitul Părinte Ioachim, arhiepiscopul Romanului și Bacăului în articolul Rugăciunea inimii și monahismul oriental, Părintele Dumitru Stăniloae și metodele bizantine și filocalice ale rugăciunii inimii, tema isihiei se prelungește prin incursiuni în universul sihăstriei românești, amintind de Lavra Nențeană și de Sfântul Paisie Velcicovski. Departe de a fi expresia rigidă a unei întâlniri de factură academică, volumul de față se transformă treptat într-o călătorie cu trăsături de pelerinaj, întrucât, tratând despre rugăciune, trimite la lucrarea acesteia în viața personală, prin indicarea cititorului a izvorului rugăciunii interiorizate ce se descoperă în imnele iubirii dumnezeiești ale Sfântului Simeon, noul teolog. De la lirismul luminii necreate, explorat în numeroase articole, volumul aduce în atenție o serie de tipuri de rugăciune în persoana dreptului Iov, a Sfintei Fecioare Maria, a Sfintei Monica, mama fericitului Augustin, a Sfintei Cuvioase Parascheva și apropiindu-ne de mileniul al treilea, a Sfântului Erarh Andrei Șaguna și a Părintului Dometie, continuatorul Sfântului Ghelasie. Astfel, fiecare autor vibrează prin autenticitatea și diversitatea subiectelor tratate, evidențind complexitatea rugăciunii ca dovada faptului că aceasta denotă o lucrare personală a omului, în inima căruia Duhul este cel ce strigă Ava și nu unește creatura cu Creatorul, ci pe fiecare fiu în parte cu Tatăl Ceresc. Această realitate subiectivă, ce-l plasează pe om în relație și dialog cu Părintele Ceresc, descoperă rugăciunea
ca pulsația inimii într-o bătaie unică, deși în esență are același cordon. Întrucât orice expunere, fie ea scurtă sau extinsă, prezintă la final o concluzie, doresc să încalc acest tipar și în loc de concluzie să vă adresez o întrebare care să deschidă către o nouă dezbatere ce ar putea pune bazele în viitorul apropiat a unei noi întâlniri sub acest format. Prin urmare, având înainte titlul volumului, Taina omului firescul rugăciunii, și parcurgând articole celor cătuiesc, ne întoarcem din nou de unde am pornit la un alt paradox. Dacă rugăciunea este un fapt firesc, de ce totuși avem nevoie de explicații, de metode, de exemple și tipuri de practică, de exemple biblice și excursuri patristice? De ce o realitate proprie omului, ontologică și prin urmare firească, are nevoie să fie redescoperită? Zilele acestea se montează scena din piațeta Catedralei din Onești. Anul acesta, la inițiativa primarului Oneștiului, Victor Laurențiu Neghina, a fost inițiat și votat aleși locali un proiect de hotărâre ce viza achiziționarea unei scene. Practic, pentru a nu mai cheltui bani din bugetul local, a fost achiziționată o scenă cu dimensiuni extrem de generoase pentru desfășurarea de evenimente în municipiul Onești. Zilele trecute a început montarea acesteia chiar în fața Casei de Cultură pentru evenimentele culturale ce urmează a fi desfășurate anul acesta. Centrul de Cultură Giorgio Apostol a organizat simpozionul interconfesional Biblia, Cuvânt sau Cuvinte. Astfel, vineri 17 noiembrie de la ora 14 la Muzeul de Artă Contemporană Giorgio Apostol din Bacău a fost organizat un eveniment în parteneriat cu Arhiepiscopia Romanului și Bacăului, cu Protoieria Bacău, cu Episcopia Romano-Catolică din Dieceza de Iași, Decanatul de Bacău, Federația Biblică Catolică, Arhiepiscopia Bisericii Armene din România, Biserica Creștină Baptistă Bete, Biserica Penticostală, Biserica Adventistă de ziua 7-a, Biserica Creștină după Evanghelie și Comunitatea Evreilor din Bacău. De altfel, evenimentul se află la cea de-a doua ediție, primul având loc la Comănești. După un debut în forță la Comănești, acest simpozion interconfesional, iată că suntem la etapa a doua, ca să zicem așa, un nou simpozion de data aceasta în Bacău. Da, este o nouă ediție, aș putea spune, al acestui simpozion dedicat Bibliei. Este o inițiativă care, să spunem, însuflețește cuvântul lui Dumnezeu în zona laică. Este un eveniment a cărei apartenență, să spunem, aparține Bisericii Universale, Bisericii Catolice, Bisericii Ortodoxe, tuturor celor care au răspuns astăzi la acestui eveniment și iată sunt suficiente motive pentru care ar trebui să fim mulțumiți de acest eveniment. Pentru că la aceeași masă a dialogului despre Cuvântul lui Dumnezeu au răspuns atâtea culte religioase din județul Bacău. Urma să-i menționăm așa Arhiepiscopia Romanului și Bacăului, Protoieria Bacău, Episcopia Romano-Catolică din Dieceza Iași, Decanatul Romano-Catolic de Bacău, Federația Biblică Catolică, Arhiepiscopia Bisericii Armene, Comunitatea Evreilor, Biserica Adventistă, Biserica Creștină Baptistă, Biserica Penticostală și Biserica Creștină după Evanghelie. Profit de afișul din spate. Da, da, aș putea spune că la acest moment au venit cam toți reprezentanții cultelor religioase din municipiul Bacău, au răspuns unui astfel de eveniment, tocmai pentru că există această lipsă de dialog, de comunicare, de dezbatere interconfesional. Am observat acest lucru și probabil împreună cu preoții cu care am discutat și am pornit acea inițiativă la Comănești, am zis că este foarte bine, măcar în zona asta a Moldovei, să încercăm să deschidem ochii, în primul rând, tuturor celor care doresc să comunice și să își dea seama că din Biblie poți să te inspiri, să faci fapte, în primul rând, bune, să-ți iubești aproapele, și de ce nu să trăiești viața așa cum este ea, administrativ, laical, spiritual, așa cum ți-a lăsat-o Dumnezeu pe pământ. Am remarcat și de data aceasta, la această ediție a doua, așa cum ați spus dumneavoastră, invitați de marcă, invitați dragi, că sunt prezenți și la ediția a doua. Da, sunt invitați deosebiți, sunt oameni care, în primul rând, au făcut studii biblice, vorbim aici de preoți, care au venit, iată, nu numai de aici, au venit de la Roman, de la Iași,
De asemenea, sunt profesori universitari care toată viața s-au dedicat literaturii și astăzi au deschis, să spunem, apetitul literar în ceea ce privește Cuvântul lui Dumnezeu și traducerea oarecum critică, așa cum s-a exprimat la începutul evenimentului a Bibliei. Sunt oameni iubitori de cultură, sunt iubitori de cuvânt, de dialog în primul rând, pentru că asta ne-am dorit astăzi în acest eveniment. Felicitări pentru implicare. Astăzi sunteți în calitate de subprefect al județului Bacău, prezent la eveniment. Salutare evenimentul! Mulțumesc! Este o idee, o inițiativă poate care a plecat nu neapărat de la mine personal, dar împreună cu o echipă am reușit să dezvoltăm această dezbatere interconfesională și sperăm să nu fie ultima. Îmi doresc foarte mult ca la masa discuțiilor să ia parte nu numai decidenții, să spunem, bisericii, cultelor, ci și decidenții politici. De ce nu? Pentru că dacă noi am reușit astăzi să adunăm la aceeași dezbatere reprezentanța ai tuturor cultelor religioase, oare de ce nu și în politică nu se poate întâmpla același lucru? Ca toți reprezentanții partidelor politice să fie la aceeași masă și să vorbească despre binele comun. În condițiile în care comuna Gura Văii se număra printre localitățile care se chinuia să aibă un sistem de alimentare cu apă, iată că prin efortul și implicarea primarului Silviu Tinei, acum la Gura Văii se vorbește despre extinderea proiectului de alimentare cu apă, iar edilul șef al comunei și-a fixat ca obiectiv ca la finalul mandatului toți locuitorii să aibă apă la robinete. Când am preluat mandatul, corect, pe 27 octombrie, am făcut 3 ani de mandat acum, mi-o să aminte acum, aveam 480 de beneficiari ai sistemului de apă potabilă. Astăzi avem undeva la 1200 de contracte semnate. Deci cât? 400? De 3 ori mai mult. 480, aproape de 500 să spunem, acum avem 1200. 700 au crescut. Da. Într-adevăr, trebuie să recunoaștem că un număr mare de oameni, cum au reacționat bătrânii? Pentru că, știți cum e, tinerii vedeam deseori pe ulițele satului cărând apă. Și apa e cu la Gura Văii, e cu probleme, apa e la mare adâncime și așa mai departe. Cum au reacționat bătrânii? Că tinerii cred că sigur s-au bucurat, că mașini de spălat, mai sunt și ei oameni. Cum au reacționat bătrânii când au dat drumul la robinet și țâșnea apa din perete? Sunt persoane vârstnice la care intru în curte și mi-arată cu extrem de mare mândrie că și-au făcut un robinet de la micuț în curte și îmi învârt ei de robinet și spun: uite, curge apă, nu trebuie să mai dau 30 de lei la o căruță să-mi aduc apă de la fântână mai multă ca să am pe o săptămână. Și am reușit cu greu să le spun cât costă apa. Apa la Gura Văii e 6 lei metru cub. A fost greu să le explic că nu înțelegeau cum să fie doar 6 lei 1000 de litri când ei plăteau și 30, 40, 50 de lei pe 2, 3, 4, 5 găleți de apă. La vecinii mai tineri, mai sprinteni. Am înțeles. Și ați mai distrus niște mici afaceri, ca să zicem așa. Glumesc acum, vă dați seama. Bătrânii sunt cei mai încântați. Dar și tinerii, mai avem, cei care au copii mici. Mai avem de muncă și le-am promis tuturor că în acest mandat vor avea acces la apă potabilă din sistem centralizat, apă analizată din punct de vedere sanitar și care corespunde cerințelor de calitate. Cred că e un mare pas pentru Comuna Gura Văii, infrastructura de apă potabilă să fie realizată până la finalul acestui mandat. De altfel, asta a fost și promisiunea mea. Suntem pe calea cea bună, continuăm cu investițiile în apă, chiar astăzi și ieri s-au făcut branșări în Păltinata și promisiunea rămâne în picioare, fiecare om va avea acces la apă potabilă până la finalul mandatului. A fost un proiect greu, un proiect model laser, mi-ați spus. Așa, un proiect care nu părea să aibă sorți de izbândă. Așa este. Eu nu credeam. La vremea respectivă, discutând și cu colegii în aparat de specialitate, care nici ei nu știau prea bine proiectul, pentru că a fost un proiect făcut mai pe ascuns, așa, nu prea știu nimeni din primărie de el. Când ceream lămuriri, nu știm, fostul primar a hotărât, el a decis, noi nu prea am avut acces. Și nu mare ne-a fost mirarea când v-am spus, trebuia să săpăm după conductă
pe partea stângă a drumului județean și o găseam taman pe partea dreaptă a drumului județean. Ulterior am descoperit dispoziții de șantier, a trebuit să reconstituim și cartea tehnică. A fost un proiect care mi-a mâncat 5 ani din viață. Dar aveți apă. Asta e finalul, asta e ceea ce se vede. Bine, munca apă, din spate nu. Apă în 5 sate, asta da, dar munca din spate lui nu cred că o știe nimeni. Știți ce vreau să vă zic? Nu vreau să fiu răutăcioasă. Sunt puține localități la această oră în județul Bacău care nu au apă în comun. Iar comuna Gura Văii, cu părere de rău spun, se număra printre acestea. Ați depășit, să zicem, ați urcat la nivelul următor. Sunteți comuna care are apă și nu doar atât. Ați semnat un contract și pe extindere de apă. Atenție! Avem și niște fotografii și o să rog colegul să le ruleze puțin. Sunt combinate un pic, sunt de la momentul în care ați semnat contractul la Ministerul Dezvoltării de Extindere. O să rog să lăsăm așa imaginile. A fost un proiect așteptat? Cum a fost? Povestiți-ne un pic, că de acum dacă tot suntem așa la firul istoric al poveștii cu apă. Proiectul de care am vorbit mai devreme, evident, avea și unele lacune. Nu ajungea în toate zonele din comuna Gura Văii. Nu ajungea peste tot, nu acoperea întreaga suprafață. Mi-am dat seama de lucrul acesta în anul 2021, când făceam expertiza pe drumuri, pe conducte, și am decis împreună cu colegii în aparatul de specialitate să asigurăm acces la apă potabilă pentru ultimul cetățean din comuna Gura Văii printr-un proiect de extindere. M-am orientat puțin la ce se va finanța în viitor, ce spune Uniunea Europeană prin directivele ei, și apa și canalizarea au avut o prioritate în finanțare. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Sâmbătă 25 noiembrie, cerul va fi parțial noros, maxima zilei urcă până la valori de 6 grade Celsius. Sunt posibile averse de ploaie spre după amiază, iar minima pe timpul nopții scade până la minus 1 grad Celsius. Duminică, 26 noiembrie, cerul va fi parțial noros, dimineața va ninge, maxima zilei nu va trece de valoarea de 2 grade Celsius, iar noaptea minima scade până la minus 4 grade Celsius. Luni 27 noiembrie, cerul va fi senin, vom avea o maxima zilei de până la 1 grad Celsius, iar noaptea minima va scădea până la minus 5 grade Celsius. Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kids.